Bună! Sunt Adrian Pătrățanu, medic psihiatru și mă alătur campaniei Asociației Fericirea într-o ceașcă, pentru că, împreună, cred că putem ajuta femeile ce suferă de cancer de sân să treacă mai ușor prin această perioadă și să își recâștige încrederea și speranța. Ca psihiatru, văd zilnic cât de important este echilibrul mental și sufletesc, mai ales în situații care îți încearcă limitele. Atât cancerul, cât și psihiatria au fost mult timp subiecte tabu. Despre amândouă se vorbea în șoaptă, cu teamă sau rușine. Dar tăcerea nu vindecă. Din contră, te face să te simți singură exact atunci când ai cea mai mare nevoie de sprijin. Eu cred că e nevoie să schimbăm asta. Să putem spune fără frică, da, trec printr-un tratament oncologic sau, da, merg la psihiatru. Pentru că ambele înseamnă același lucru. Am grijă de mine și lupt pentru viața mea. Când auzim cuvântul cancer, ne gândim de obicei prima dată la chirurg, oncolog, tot felul de investigații, chimioterapie, toate adresate corpului, dar foarte puțin ne gândim la psihic. Cancerul nu e doar o boală a corpului, este un eveniment care zguduie viața din temelii. Emoțiile, gândurile, somnul, relațiile, stilul de viață, toate sunt afectate major. Este normal să simți frică, furie, neputință, dar nu este normal să suferi în tăcere. Nu este slăbiciune, este cât se poate de uman ca o astfel de experiență să te dea peste cap. Cei apropiați vor fi acolo să te susțină, dar uneori este nevoie de ajutor specializat. În ziua de astăzi poți beneficia de un dialog cu psihiatru sau de consiliere psihologică, chiar și online, la distanță, dacă acest lucru este un impediment. Ce este particular cancerului, spre deosebire de alte evenimente care dau viața cuiva peste cap, este că tratamentul în sine, cel mai frecvent, are efecte asupra psihicului. Din păcate, cancerul este o boală ce are nevoie de un tratament categoric și agresiv, care nu afectează doar cancerul, ci și restul organismului. Ceea ce ajută să eliminăm cancerul poate produce efecte adverse în sfera psihicului. Chimioterapia, imunoterapia, hormonoterapia influențează concret chimia corpului și a creierului și pot duce la dispoziție depresivă, labilitate emoțională, iritabilitate, tulburări de somn, anxietate, tulburări de atenție și memorie, oboseală. Pentru aceste efecte adverse, cât și pentru reacțiile psihice la stresul major pe care îl reprezintă cancerul, există tratamente ce te pot ajuta semnificativ pentru a putea depăși mai ușor această perioadă. Dacă pentru binecunoscuta greață există tratamente și le folosim, de ce nu am folosit tratamente și pentru alte efecte adverse, care sunt mai grele și invalidante chiar? Un alt motiv pentru care trebuie să avem grijă de psihic este influența sa asupra corpului și evoluției tratamentului. Omul este un întreg. Dacă nu vei dormi bine, organismul tău va avea de suferit. Capacitatea de a te reface scade. Dacă nu te poți alimenta corespunzător, de asemenea. Dacă stările proaste nu o să-ți permită să faci tratamentul așa cum e nevoie, te afectează direct. Mai multe ghiduri internaționale de tratament, inclusiv cel al Asociației Americane de Oncologie, consideră sprijinul psihologic parte din tratamentul standard. Să te vindeci nu înseamnă doar să scapi de boală. Înseamnă să-ți regăsești echilibrul, liniștea și bucuria de a trăi. Dacă vrei să afli mai multe, urmărește campania Fericirea într-o ceașcă și dă mai departe acest mesaj cuiva care are nevoie să-l audă. Ai grijă de tine pe toate planurile.